la 4 ani de zile de când e răspuns ăsta în continuu, de când au început. Și ne duceam de sărbători. De anul ăsta n-am mai dus deloc. Nu știu ce s-a întâmplat, nu mai dă UE bani. Era 4 blindate, am mers 4 blindate de la Cluj cu 4 de la Baia Mare, am mers să le ducem bani. Nici bani, vreau să zic dolari și euro, noi nu, sigilați. Vreau să zic că erau ca la carte și eu cred de telefon. Dar bine, nu glumesc. Am dus la bani la gunoaiele ca să-și plătească armata, să aibă bani de sărbători, auzi tu? Это не правильно, не Вена платежки. Da, mai fai să nu iuri. Da, mă, câți bani își fac pe genul